Salutare tuturor! Bine ați venit la o nouă ediție podcast Black Goat Media. Încă nu avem un nume pentru cum o să se numească sesiunea asta de podcasturi, dar probabil până la postarea lui o să găsim ceva creativ, să fie interesant pentru cei care doresc să ne urmărească. Ideea sesiunii sau sesiunilor care urmează din seria nouă de podcasturi este să prezentăm câte un membru din echipa Black Goat Media, să prezentăm proiectele de care se ocupă și orice alte informații interesante despre persoana respectivă. Astăzi o avem pe Andreea Muntean. Nu Munteanu. Muntean, da. Și ne spunea despre, în primul rând, ce poziție ai în cadrul agenției Black Goat Media. Salutare și bine v-am găsit! Sunt Andreea și sunt social media specialist în cadrul agenției Black Goat Media, dar aș putea spune că fac puțin mai mult și am trecut cumva la alt nivel și sunt marketing specialist, pentru că am început să coordonez și alte părți legate de domeniul ăsta al marketingului și social media e cumva o parte care mie mi-e dragă și cu care am început și acum fac și Facebook Ads, fac și puțin din partea de newsletter, cumva am încercat să descoper toate laturile astea ale marketingului și să mă implic în ele și să găsesc poate ceva care îmi place. Nu știu, sunt o persoană care mă plafonez dacă fac același lucru zi de zi și o perioadă foarte lungă de timp și atunci cumva în agenție am avut și ocazia să încerc mai multe laturi ale marketingului, să zic așa. Ok. Dacă ar fi să explici, poate, titulaturile astea, de obicei, știi, uneori poate să fie super cringe când vorbești de social media specialist, marketing specialist. Pentru cineva care cumva vrea să înțeleagă foarte ușor ce înseamnă, de fapt, un specialist în social media, ce face el mai exact? Stă toată ziua pe Facebook, stă toată ziua pe Instagram. Și asta face. Da. Dar presupune mai mult de atât. În primul rând, trebuie să fii la curent cu tendințele din domeniu și tu cumva trebuie să știi ce e la modă și ce se potrivește brandului tău. Și atunci tu faci o strategie și Deci vorbim de o parte de research. De research, evident, ca să știi ce... Pentru brand și audiență. Da, în același timp. Înseamnă partea de planificare. Practic, ce urmează să comunici cu potențialii tăi clienți și să alegi canalele potrivite. Că, nu știu, poate audiența ta stă mai mult pe Instagram, atunci acolo îți vei, concentra toată atenția sau o parte din ea. Social media mai poate însemna și interacțiunea cu urmăritorii tăi. Deci partea de engagement, moderare. Exact. Mai poate însemna, cred că, și partea de colaborare cu influenceri. Cumva să fii la curent cu ce se întâmplă și cu oamenii care cumva se aliniază principiilor tale și atunci cumva să faceți o colaborare și asta trebuie să deci faci. Cumva și gândirea de campanii, abordarea influencerilor, poate exact. Gândirea unei strategii în relația cu influencerii și stabilirea unor eventuale obiective în urma campaniei. Exact. Deci cumva mult mai complex decât o zice titulatura. Da, decât să spui că stai toată ziua pe Facebook și asta e jobul tău. E puțin mai mult de atât și cumva e mai complex. Astea, oricum ce am zis, noi sunt doar niște chestii generale, dar social media înseamnă mult mai mult, dar asta... Dintre platformele actuale de social media, care e preferata ta? Clar, Instagram. Dar acum partea asta cu TikTok-ul m-a făcut foarte curioasă și mi-a făcut cont și am început să încerc și eu câteva TikTok-uri și să văd cum practic explodează TikTok-ul, parcă nu știu, nici
nu înțeleg exact algoritmul și foarte, foarte, nu știu, inedit. Adică vezi niște videouri care ajung în trending și nu spun nimic și tu stai, te chinui, gândești un video super drăguț și nu are 200 de views și zici, ok. Putem zice că cumva există o parte de noroc, algoritm care cumva favorizează un anumit tip de videouri și pe de altă parte cumva poate există și partea de strategie și planificare super minuțioasă atunci când pregătești o bucată de conținut care să funcționeze pe chestia aia, dar nu neapărat e garantat succesul, chiar dacă ai făcut toți pașii necesari, research, creative, distribuție corectă sau momentul potrivit, nu garantează neapărat succesul. E o chestie interesantă. Ne lovim de ea poate zi de zi. E fascinant să vedem cum ceva care cumva pare foarte banal funcționează și ceva la care lucrezi foarte mult îți dai seama că ceva nu e ok. Exact. Cum arată o zi obișnuită la Blego Media pentru tine? Pot să zic că nicio zi nu e ca și cealaltă. E în sensul bun sau rău? În sensul bun, pentru că e așa cumva o muncă dinamică. Cumva am aceleași task-uri pe care trebuie să le repet, să zic, lună de lună, dar sunt alte provocări și sunt alte, nu știu, detalii la care nu m-am gândit. Ziua mea începe, aș putea să spun că din ziua precedentă, când la final de zi mă uit peste task-urile care mi-au rămas, pe care nu le-am făcut sau care urmează să le fac. Și în agenda mea, care e super mega colorată și cu stickere și o grămadă de culori, îmi planific ziua următoare. Practic încerc să-mi prioritizez task-urile și să le organizez în funcție de cum lucrez eu. De exemplu, în prima parte a zilei îmi pun task-urile care implică mai multă creativitate și spre finalul zilei ceva mai banal care nu mă solicită din punctul ăsta de vedere. Și, nu știu, într-o zi s-ar putea să fac planul de postări pentru clienți sau proiectele la care lucrez. Într-o zi s-ar putea să facem poze. Într-o zi s-ar putea să fac un brief pentru colegi pentru planul de campanii propus pentru un anumit proiect, gen pentru luna următoare. M-am gândit la chestiile astea, la strategia asta, să aplicăm, nu știu, anumite strategii. Într-o zi s-ar putea super multe concentrate în timpul într-o zi s-ar putea să fac, să încerc niște Facebook, să setez niște campanii, să mă gândesc la audiențe noi. Într-o zi s-ar putea să mi fac materiale pentru campaniile de Facebook, adică creative-uri. Îmi place și partea asta. Ok. Și cum te ajută faptul că la finalul unei zile îți planifici munca pentru următoarea zi? Asta făceai tot timpul sau ai un nou mod de a-ți organiza munca mai recent? N-am făcut asta dintotdeauna, dar cumva am simțit că am nevoie de un lucru care să mă ajute să fiu mai organizată. Am încercat tot felul de chestii, dar pur și simplu nu a funcționat și asta pe mine m-a ajutat. Chiar dacă avem un Asana task-urile respective, ele pentru mine sunt doar o listă și un due date. Atât. În schimb, în agenda e cumva planul zilei și atunci când vin la birou și deschid agenda, eu oricum știu de ziua trecută ce am de făcut și cumva ziua poate să înceapă, nu stau să mă gândesc, ok, ce ar trebui să fac, ce e prioritar, cu ce aș putea să încep. Eu deja știu, uite, acum o să încep să fac niște texte pentru planul de postări, pentru că am nevoie de ele ziua următoare și pentru că e dimineața, cel puțin pentru mine, e momentul potrivit pentru asta. Ok, deci cumva ești mult mai pregătită să începi ziua exact. Și nu simți că pierzi timp pregătind ziua dimineață și cumva ready to work. Ok, interesant. Care e proiectul tău preferat din cele de care te ocupi? Păi, proiectul meu preferat, evident, e Golden Flavors. Cumva, nu știu, așa parcă s-a lipit de mine.
cumva am simțit așa că e pe stilul meu, pe gustul meu și chiar dacă la început era doar partea așa de social media, că așa am început, acum îl coordonez eu și e chiar fain. Ok. Ce înseamnă Golden Flavors pentru cei care poate Uh, habar nu au? Cu siguranță. Nu sunt se mulți care habar nu au. Golden Flavors este un magazin online cu produse pentru un stil de viață sănătos, mai exact. Mie îmi place să le definesc ca niște produse moderne pentru nevoi actuale. E un proiect care își propune să duc conceptul de sănătate într-un alt loc. Adică, cumva, sănătatea e, nu știu, un concept destul de rigid pentru noi. Trebuie să faci aia, să faci aia, să faci aia. Noi, la Golden Flavors, vrem cumva să arătăm că sănătatea e cool, că, nu știu, poți să fii... Parte cumva din stilul tău, dintr-o zi obișnuită. Poți să o transformi în ceva, să zic, mai wow. Ok. Și asta încercăm să transmitem și am dezvoltat așa o direcție spre Ce produse are în avem. focus Golden Flavors? Da? Păi, în primul rând, este turmeric latte mix, care e mixul și produsul cu care am început. E un mix pe care tu ți-l pui într-un pahar cu lapte vegetal și are o grămadă de beneficii pentru sănătate. Mai avem bolurile de cocos. Ok. Și încercăm să aducem cât mai multe produse, să dezvoltăm gama de produse astfel încât tu să ai un arsenal de, să zic, accesorii pentru un stil de viață sănătos. Ok. Ce acțiuni faci pentru promovarea Golden Flavors sau cum arată un plan de lucru pentru a scoate în față brandul, produsele, astfel încât cumva consumatorii sau potențialii clienți să ajungă la ele, să le descopere? Da. Păi să începem cu o lună. Deci alegem luna respectivă, o lună din calendar și spunem, uite, urmează să scoatem în față, nu știu, anumite produse. Și atunci ne gândim să creăm un context al campaniei, în primul rând, și după aceea stabilim ce acțiuni trebuie făcute. Păi o să facem niște postări pe pagina de Facebook, niște reclame pe Facebook și Instagram, trimitem un newsletter să anunțăm cei care sunt abonați la newsletterul nostru de oferta noastră sau de campania sau de lansarea nouă de produse și mai avem și partea de colaborare cu influencer, dar e destul de, cum să zic, nesemnificativă pentru că și noi suntem la început de drum și suntem în căutarea unor oameni care să fie pe aceeași lungime de undă cu noi. Ok, deci un mix de acțiuni din social media, email marketing, Exact. paid media, poate să fie Instagram sau Facebook. Exact. Ok. Cum simți că evoluează lucrurile pe proiectul Golden Flavors? Păi dacă la început eram doar noi, echipa noastră entuziasmată de mixurile cu turmeric, acum din ce în ce mai multă lume află de ele și cel mai fain sentiment e când văd o notificare pe Instagram și intru în Insta Story și e cineva care își prepară un turmeric latte mix sau, nu știu, o poză cu un bol de cocos și așa, wow, și repede le scriu, cum ți se pare, cum a fost. Și sunt din ce în ce mai mulți oameni care ne transmit chestia asta, că le place și că au descoperit produsele noastre și asta e un semn bun pentru mine că începe să evolueze și să ajungă la mai mulți oameni. Cum reacționează oamenii când ne scrie pe Instagram și cumva văd mesajul din partea Golden Flavors, nu neapărat din partea unei persoane? Cred că unii sunt surprinși pentru că
nu știu, oarecum mi s-a întâmplat să fiu mereu pe fază și în câteva minute, 10 de minute să le scriu și mulți răspund așa foarte prietenos, încerc să vorbesc cu ei ca și cum aș vorbi cu un prieten pe Instagram și cred că sunt surprinși și mereu mulțumesc, asta e cuvântul, adică sunt, cred că, surprinși de faptul că cineva chiar le răspunde și atent la ce postați sau la ce se întâmplă efectiv. Exact, și nu e doar un simplu share pe story, ci pur și simplu îi întreb, uite, cum ți s-a părut produsul nostru, cum îl prepari, le dau alte sugestii, le trimit link-uri cu rețete, de exemplu. Și cumva încercăm să stabilim o relație așa și pe Insta Story. Cât de mult crezi că ajută chestia asta brandul în sine, faptul că ești cumva proactiv și nu aștepți ca cineva să-ți spună, adică cumva abordezi tu direct consumatorul? Mi se pare un lucru extrem de important, adică dacă ești pe social media și activezi acolo, de ce să nu ai o comunicare cu clientul tău? Adică nu comunici doar tu, ci aștepți un răspuns și din partea lui. În fond, și atunci, despre social media. Exact, dar asta e ideea că foarte multe branduri nu fac asta. Atunci cumva tu te diferențiezi dacă ești implicat în comunicarea cu clientul tău și nu faptul că, ok, mulțumim că ne-ai pus pe story. Nu, tu mergi și mai departe și spui, uite, poți să încerci și asta, că noi am încercat asta. Nu știu, poți să mai încerci și alt mix, ăsta e altfel. Și cumva creezi context pentru a dezvolta conversația și exact. Rolul ar fi să aduci mai multă valoare clientului sau să-i aduci mai multă informație și doi, inevitabil se simte elementul uman și faptul că chiar cineva acolo e atent și pasă de experiența clientului cu produsul. Încercăm să popularizăm acțiunea asta în rândul clienților, să facă din ce în ce mai mult chestia asta, că e absolut necesar. Adică social media nu mai e doar ci cumva să încercăm să dezvoltăm o conversație. Ce alte lucruri interesante se mai întâmplă la Golden Flavors? Văd că ai o cană zen la cană. Da, mi-am adus cana mea zen. E ultimul produs? Da, e cea mai proaspătă apariție de pe site. Okay. E cumva un, nu știu, extra obiect pe care să-l ai acasă și practic l-am conceput ca o modalitate prin care să-ți savurezi turmeric latte mixul. Și nu numai. Proporția perfectă. Exact, de aia, chiar așa a fost gândită. Ok. Cred că sunt suficiente informații pentru cineva care vrea să descopere Golden Flavors și totuși în același timp să-l facă curios pentru a merge mai departe, să vadă mai multe despre ce se întâmplă fie pe Facebook, Insta sau pe site, nu? Da. O să te întreb super off-topic, fiind sau lucrând într-o agenție, vorbim de o primă parte a zilei în care lucrezi, ce faci în rest, ce faci în timpul liber, ce faci în weekenduri, cu ce îți place să-ți umpli timpul. Poate întreb în ideea în care dacă vorbim de un hobby care poate să complementeze sau nu efectiv jobul sau să-l ajute sub o formă sau alta. Păi, ca și toată lumea, nu vreau să încep cu... Îmi place să ies pe munte, să mă dau cu bicicleta să citesc. Asta e așa foarte basic. Poate un lucru care mă caracterizează foarte bine e faptul că îmi place să experimentez rețete. Nu să gătesc, asta nu e, nu e un lucru care să mă, nu știu, mulțumesc, ci îmi place să experimentez rețete. De unde te inspiri? De pe Pinterest. Și îți ies? Unele ies, unele nu, dar nu știu, pur și simplu dau scroll acolo, am o grămadă de pinuri salvate și pur și simplu dacă e ceva combinație de ingrediente care mă atrage, trebuie să încerc și eu. Și cumva îmi exprim și creativitatea prin preparatele pe care le încerc.
nu știu, nu pot să mă gândesc așa că mă duc acasă să gătesc ceva că mi-e foame. Nu, eu mă duc acasă să gătesc Deci ceva. un fel de challenge. Și asta, pentru că am văzut pe Pinterest și eu trebuie să văd ce e. Și rezultatul final cumva îl documentezi și încerci să-l compari cu originalul sau cu inspirația. Normal că fac asta. Oricum, pe Pinterest toate știi că Perfecte. arată perfecte, superbe și eu ajung acasă să fac poza. Poate n-am lumina bună, că de exemplu e seară, sau poate n-am răbdare, sau poate mi-e foame și poza niciodată nu iese cum am vrut eu, dar ce am început să fac acum e rețetele pe care, nu știu, îmi plac sau mi-a ieșit, le trec într-un caiet cu rețete. L-am primit de ziua mea și acum încerc să documentez toate rețetele astea mai inedite, cum ar veni, și le pun acolo. Ai un plan să transformi chestia asta în ceva side project sau să... Să știi că m-am gândit, dar cumva, nu știu, mi se pare așa că nișa asta cu cooking-ul așa a explodat încât, nu știu, mă dezamăgește cumva, că toată lumea nu știe ce să faci pe Instagram, hai să gătesc. Eu fac asta dinainte să fie popular pe Instagram. Nu mai atractiv. Am să le fac pentru mine, am să le pun într-un caiet cu rețete care e chiar personalizat pentru lucrul ăsta și mă gândeam că o să las moștenire. Ok. Interesant. Pe lângă gătit sau pe lângă experimentul cu rețete? Păi, nu știu, îmi place foarte mult să ies în natură. Asta Era e... o perioadă când alergai și făceam challenge-uri cu făceam kilometri, challenge-uri. dar ne-am oprit. Da, aș vrea să-l reiau. Ok. Chiar mi-e dor și chiar mi-a adus aminte că eu, în timp ce alergam, ascultam podcast-uri, pentru că... Cum o să fie acum să alergi și să asculti podcastul în care da, ești tu? abia aștept pentru că mi-am propus să încep din nou să alerg. Ok, o să fie perfect. Atunci o să pot să mă ascult și pe mine. Chiar așa când alergam și ascultam podcast-ul, mă gândeam, oare să ajung și eu să registrez. Să fiu și eu într-un podcast. Se întâmplă. Exact, fără să cumva să planifici neapărat chestia asta. Bine, acum noi am planificat cumva seria cealaltă de Power Hour, dar am zis că ar fi o chestie interesantă să intrăm cu toții în jocul ăsta și cred că o chestie interesantă ce se întâmplă, o să ne dezvoltăm anumite abilități de a fi mult mai relaxați în situații mai critice așa sau cumva sub presiune, că este o anumită presiune, că ai camera, ai microfon și ai restul colegilor care o să asculte când o să fie live și cred că e un exercițiu fain și făcând asta poate de mai multe ori și poate mergând la un moment dat în subiecte mai adânci o să ne dăm seama de modul în care evoluăm de la, nu știu, de la un proiect la altul sau de la o idee la alta, modul în care ni se schimbă gândurile despre proiectul respectiv sau ce acțiuni am putea să facem mai bine sau ce ni se părea interesant la momentul respectiv versus ce e relevant când efectiv analizăm din nou. Deci o să fie chiar interesant să observăm evoluția. Ok. Aș mai avea o întrebare care cumva ar încerca să-i ajute pe cei care, nu știu, sunt chiar la început de drum și se gândesc, uite, ok, mi se pare interesant ce este Andreea, aș vrea să fiu și eu social media specialist sau aș vrea și eu să ajung să am mult mai multă experiență să lucrez pe marketing și să coordonez un proiect de genul Golden Flavors. Ce sfaturi le-ai dat sau ce le zice tu ca să-i ajute să facă ceva în direcția respectivă? Păi, în primul rând, cred că e important să fii la curent cu ceea ce înseamnă social media sau nu neapărat social media, ci marketing și să citești, să fii, nu știu, să te abonezi la niște newslettere sau să citești anumiți blogger sau specialiști din domeniu. Și asta e partea cumva teoretică, așa, că degeaba ai teorie dacă n-ai practică. Și atunci, dacă vrei să practici în domeniul ăsta, dar nu găsești o agenție care să te ia, că ești la început de drum și nu ai experiență, atunci poți să apelezi la ajutorul cunoștințelor sau la ajutorul prietenilor. Sigur, găsești pe cineva care are un business
și cum nu are o prezență online. Și atunci tu îi spui, uite, te rog, lasă-mă să mă ocup eu de partea asta, cumva te ajut pe tine, mă ajut pe mine și ai un start. Deci cumva să acționeze fără să se gândească prea mult la a se perfecționa înainte de a Exact. începe. Nu știu, poate vrei să poți să-i ajuți pe partea de content. Sau poate vezi că site-ul lor, nu știu, are niște texte de produse foarte generaliste. Poate ai putea să le îmbunătățești. Adică sunt o grămadă de direcții pe care poți să mergi. Important e să acționezi și tu să faci primul pas, nu să aștepți, poate o să vină cineva să-mi spună, să mă învețe sau să-mi dea un proiect. Nu, trebuie să activezi. Și încă un lucru foarte important, mi se pare așa că să folosești social media și pentru tine, să te promovezi, cumva să-ți conturezi brandul. Sau să postezi despre Da, activitatea ta sau pasiunea ta în zona social media. Exact. Dacă, de exemplu, ție îți place să scrii, păi nu păstra, să zic, textele doar pentru tine. Pune-le pe Facebook sau un blog. Și Facebook e cea mai ușoară variantă. Adică cât de simplu e. Ai făcut textul și ai dat publish. Ai o grămadă de prieteni în listă care o să te vadă și cumva poți să începi de aici, să-ți exersezi skill-ul ăsta. Eu cred că sunt foarte mulți care și-ar dori cumva să meargă într-o anumită direcție, dar probabil se blochează la aspecte, nu știu, efectiv se blochează pentru că simt că poate nu sunt suficient de buni și s-ar putea să existe faza se vor simți judecați când încep să facă lucrul respectiv. Cum ar putea să treacă peste blocajul ăsta sau ce ai putea să le zici ca să... Păi, dacă o să rămână tot în, cum să zic, în blocajul ăla, nu poți să treci la nivelul următor. Nu știu, de exemplu, dacă nu ești foarte sigur pe textele tale, păi poți să-ți faci o pagină de Facebook care nu e cu numele tău, nu știu, și le pui deci acolo și trebuie să poți găsești metode creative în așa fel încât conținutul sau acțiunile tale să iasă public și dacă cumva ai vreo reținere, totuși să ai backup-ul că nu e neapărat numele tău, dar mai bine decât să nu postezi nimic. Exact. Da? Deci și cumva orice mai bine decât să stai și să rămâi. Da, dar oricum trebuie să-ți asumi. Adică dacă vrei să lucrezi în domeniul ăsta, trebuie să te asumi. Adică vine clientul și spune, ok, vreau, nu știu, un concept pentru campania asta și tu ai niște idei, dar ți-e rușine să ți le expui? Nu, trebuie să le spui și asta e, ți le asumi. Dacă îi place bine, dacă nu, vii cu alte variante. Adică nu există. Nu, poate ce o să zică alții, ce o să zică nu știu cine. Nu, trebuie să acționezi. În cât timp crezi că cineva care începe de la zero și are doar cumva elementul de pasiune și dorință poate să ajungă să fie la un nivel super acceptabil, la nivelul la care deja poți să începi să lucrezi cu anumiți clienți relaxați și să fii plătit pentru chestia respectivă. Acum, iarăși, nu vorbim adică o să fie greu să zici profesionist social media, că e greu să zici că zilnic lucrurile evoluează. Da. Dar vorbim de un nivel decent în care un brand poate să plătească pentru serviciile cuiva care se ocupă de zona asta. N-aș putea exact să estimez, dar dacă ești pasionat și te implici și cumva aplici tot ceea ce știi, cred că într-un an de zile ai putea să fii la un nivel destul de ok. Poate și mai repede. Nu știu, mi se pare așa că e foarte relativă chestia asta. Am văzut și oameni care au răsărit așa out of nowhere și alții care sunt pe piață de mulți ani și rămân la același nivel. E foarte relativă chestia asta și depinde și pe ce nișă mergi și ce skill-uri vrei să-ți îmbunătățești. Ok. Interesantă discuție. Sper să le placă și celor care ne urmăresc sau ne-au urmărit, depinde de momentul la care se uite. Ce le transmitem oamenilor? Ce le transmitem?
să nu mai posteze prostii pe internet și să folosească internetul cu cap. Și pentru că internetul e un loc în care poți să fie orice, să n-aleagă să fie hater și oameni care aruncă cu mizerie și căcaturi. Ok, nu-ți place hate-ul online? Deci. Nu, pentru că asta văd în fiecare zi. Adică Ok. mi se pare că cu asta se ocupă oamenii, în loc să facă chestii productive. Da. Ok, deci fără hate în online. Fără. Ne vedem la următorul episod Blago Media Podcast cu numele la care o să ne gândim între timp. Salutare tuturor!